Știați că cel mai puternic calculator din Europa se apropie de limita numită exaflops, limita definită ca fiind miliarde de operații pe secundă? Hai să vorbim azi despre cele mai puternice calculatoare din Europa, cum sunt construite, ce le face așa de puternice, cât costă și ce aplicații au. M-am născut într-o vreme când puterea mea de calcul se măsura cu creionul. La un moment dat, tata mi-a adus un ceas electronic de mână care avea integrat un calculator în el. M-am simțit în ceruri. Mi se părea că țin la mână viitorul tehnologic al omenirii și nu eram departe de adevăr. Azi, telefoanele noastre mobile au putere de calcul mai mare decât a întregului sistem electronic al programului Apollo, cel care a dus oameni pe lună, iar laptopurile noastre sunt niște minuni, ar spune Pitagora, filozoful matematician. Să vă faceți o idee de progresul extraordinar al decenilor care au trecut, priviți aici unul dintre primele calculatoare românești. Este vorba de calculatorul MCIP 1, pus în funcțiune în 1961 la Timișoara și care se poate vizita la Muzeul Tehnic Experimentarium. Calculatorul este făcut cu lămpi, iar o colecție de două lămpi formează un circuit bistabil, adică un bit. Astăzi avem în calculatoarele noastre unită CPU, capabile de 10 de miliarde de calcule pe secundă. Apariția procesoarelor grafice GPU, dezvoltate inițial pentru jocurile pe calculator, sunt o schimbare de paradigmă. Dezvoltând eficient paralelismul în calcul, acestea sunt capabile de viteze chiar și de 1000 de ori mai mari, atingând mii de miliarde de operații pe secundă. Și uite așa, legea lui Moore este încă valabilă. Legea aceasta ne spune că la fiecare un an și jumătate se dublează puterea de calcul a procesoarelor. Acesta este graficul. Pe axa orizontală este anul, iar pe axa verticală este numărul de procese pe secundă. Remarcați cum axa verticală este logaritmică. De aceea, procesul de creștere a puterii de calcul este exponențial în timp. Cu alte cuvinte, calculatoarele continuă să-și crească performanțele. În Uniunea Europeană se regăsesc unele dintre cele mai puternice calculatoare din lume, Lumi în Finlanda și Leonardo în Italia. Acestea două, împreună cu alte 6 supercalculatoare europene, fac parte dintr-o inițiativă a Uniunii Europene de a construi o rețea europeană de supercomputere. Această rețea va fi împărtășită și utilizată de toate țările Uniunii Europene prin proiecte comune de cercetare. Lumi, calculatorul european care ocupă astăzi poziția a treia din lume, are o putere de procesare de 0,5 exaflops, adică 500 de milioane de miliarde de operații pe secundă. Lumi dispune de 2 milioane de unități de procesare, are o capacitate de stocare de 80 de petabytes, adică 80 de milioane de gigabytes, și o suprafață de 150 de metri pătrați. Calculatorul Lumi este folosit în special pentru a antrena rețele neuronale pentru programele de inteligență artificială, împreună cu aplicații care folosesc simulări pe scară mare, cum ar fi modelările de climă și cele de fizică nucleară. Leonardo din Italia are peste 1 milion de unități de procesare și este capabil de 0,25 exaflops. Este folosit pentru analiză de date masive, programe de vizualizare și calcule cu răspuns rapid la probleme stringente. Special pentru cele două supercalculatoare europene este consumul redus de energie. Astfel, Lumi folosește doar 6 MW, iar Leonardo 5 MW, ceea ce pentru supercalculatoare este o performanță. Aceasta deoarece consumul redus de energie a fost parte a designului încă de la început. Următorul pe lista celor mai puternice calculatoare europene este Mare Nostrum 5, localizat în Barcelona, Spania. Acesta are o putere de calcul ce atinge 0,3 exaflops și o capacitate de stocare de 248 de milioane de gigabytes, accesate cu viteze de ordinul la 1,5 terabits pe secundă. Aplicațiile la care se folosește țin de domeniul medical, medicamente noi de exemplu, domeniul energetic și al inteligenței artificiale. Pe lângă aceste calculatoare de performanță superioară, Uniunea Europeană pune la dispoziție pentru infrastructura sa de cercetare și calculatoare cu puteri de ordinul petaflops sau 10 de petaflops. Aici putem numi calculatorul Vega, localizat în Slovenia, cu o putere de calcul de 10 petaflops, Meluxina, localizat în Luxemburg, cu o putere de calcul de aproape 20 de petaflops, sau Carolina, localizat în Cehia, cu o putere de calcul de 12 petaflops. Pe listă ar mai fi și Discoverer, localizat în Bulgaria, cu putere de calcul de aproape 6 petaflops, și Deucalion, localizat în Portugalia, cu o putere de 10 petaflops. Toate aceste calculatoare fac parte dintr-un consorțiu european, numit în limba engleză The European High Performance Computing Joint Undertaking. Prin intermediul acestei organizații, calculatoarele de mai sus sunt puse la dispoziția tuturor cercetătorilor din Uniunea Europeană, nu numai al acelora din țările care dețin aceste calculatoare,
prin intermediul unor proiecte de cercetare comune. În felul acesta este încurajată interacțiunea dintre grupuri de cercetare din țări diferite. De exemplu, în cadrul acestui parteneriat se acordă titluri de master printr-un program care este deschis tuturor studenților din Uniunea Europeană interesați de programare. Aceștia vor avea acces la rețeaua de supercalculatoare pentru a rezolva probleme specifice de cercetare sau inginerie. O mică remarcă pe baza definițiilor cuvintelor, căci se pune, pe bună dreptate, întrebarea dacă aceste supercalculatoare sunt un singur calculator sau o fermă de calculatoare. Din punct de vedere fizic, avem de-a face cu o colecție de milioane de procesoare aduse împreună. De aceea, atunci când spunem că un supercomputer face miliarde de operații pe secundă, nu trebuie să ne imaginăm că face aceste operații într-un mod serial, una după alta, în același loc și în interiorul unui singur procesor. În schimb, el distribuie operațiile în mod paralel, în așa fel încât să facă operații simultan pe milioane de procesoare și într-un singur procesor câteva zeci de miliarde de operații pe secundă. Din aceasta se vede că aceste supercalculatoare sunt de fapt utile doar în cazul proceselor care pot fi paralelizate. Din fericire, multe procese pot fi paralelizate, incluzând toate simulările fizice, climă, materiale, etc. și aplicațiile de inteligență artificială. Așa că nu mă îndoiesc că legea lui Moore va continua să se aplice, iar atunci când pare că se va opri, e o șansă să continue cu calculatoarele cuantice. Dar despre asta într-un alt video. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură și vă spun la revedere, numai de bine!